Pescarii lugojeni vor fi nevoiți de mâine să uite de undiță timp de aproximativ 2 luni, pentru că începe perioada de prohibiție, în care pescuitul este strict interzis. Ordinul intră în vigoare pe toate râurile de pe teritoriul întregii țări. Reprezentanții AJVPS Timiș vor efectua controale împreună cu jandarmii și cei de la poliție pentru a identifica pe cei care nu respectă legea. Perioada de prohibiție începe din 11 aprilie și durează până pe 9 iunie. În tot acest timp, pescarii trebuie să-și pună undițele la adăpost. Nu mai au voie să pescuiască niciun fel de luciu de apă, deoarece legea interzice. Trebuie să le facă astea piscicole, deci fauna și toate astea. Pescarii pot profita de această pauză pentru a-și viza carnetele, iar cei care nu au încă să-și facă permis nou. Prețurile depind de mai multe aspecte legate în special de vârstă. Între poduri este închis tot timpul anului. Este zonă de refacere biologică. Deci aici peștii se refac, adică se înmulțesc, nu sunt deranjați, totul e liniște, cum s-ar zice. Nu-i mai deranjează nimeni, ca în alți ani când au intrat și au făcut prăpăda. Clubul Lugoj al AJVPS Timiș are la ora actuală 628 de pescari.